Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetele 2. Cerul este cer din cauza prezenței lui Dumnezeu. Ce face cerul să fie cerul nu sunt străzile de aur mai întâi. Există și în lumea aceasta locuri care sunt destul de frumoase, chiar și locuri destul plin de lux, poate nu neapărat cu asfalt de aur, dar există locuri pe această planetă plin de lux, da? Și totuși, chiar dacă au un lux extraordinar, locurile respectiv, chiar dacă arată ca un mini-paradis, n-au cum să fie cerul. Și de ce? Pentru că Domnul nu e acolo, Domnul nu e prezent. Ce face cerul să fie cerul e prezența lui Dumnezeu. Când spui că destinația a ta finală, ca și copil al lui Dumnezeu, este cerul, sau unii o să vorbesc despre paradis, e important să știi ceea ce face să fie cerul sau paradis, nu e mai întâi locul, dar o persoană. Iisus Hristos. Și atunci, de aceea, un creștin nu moare ca să experimenteze viața veșnică, nu? Viața veșnică începe de aici. Cine crede, are viața veșnică. Biblia nu zice cine crede, va muri și atunci va avea. Nu. Cine crede, voi care ați crezut, aveți viața veșnică. Aveți acum. Deci nu e nevoie să murim. Și totuși experimentăm deja viața veșnică. Și ce este viața veșnică? Hai să vedem o definiție. A ce spune Scriptura că este viața veșnică? În Ioan 17 zice așa. Și viața veșnică, și e Domnul Iisus care vorbește aici, da? Și viața veșnică este aceasta. Și o să vezi că nu vorbește un loc. Deci viața veșnică este oameni mori care au crezut și ajung într-un loc unde sunt străzi de aur. Viața veșnică este ei mor, ajung într-un loc unde poarta e plin de aur și vine și deschide îngerul cu tare sau apostolul cu tare. Nu. Și viața veșnică este aceasta. Să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat. Singurul Dumnezeu adevărat. Și pe Iisus Hristos pe care l-ai trimis tu. Viața veșnică este o cunoaștere. Viața veșnică este o cunoaștere. Și nu cunoaștere a unor lucruri. Cunoaștere a unei persoane. Iisus Hristos. Pentru că Tatăl este în Fiul, Fiul este în Tatăl. Viața veșnică e cunoașterea unei persoane. Cum poți să cunoști o persoană cu care nu te întâlnești niciodată? Să o cunoști cu adevărat, dar nu te întâlnești niciodată cu ea. Și cum o persoană care dorește din toată inima să se întâlnească cu tine,
să nu o facă deloc. Dacă nu cumva, din partea ta, ușa e încă închisă, din cauza necredinței sau alte motive. Viața veșnică e să-L cunoaștem pe singurul Dumnezeu adevărat și pe Iisus Hristos care L-a trimis. Și de aceea avem nevoie să ne dorim Domnul să se manifeste, să se arate, să ni se arate, să se manifeste, ca să-L cunoaștem la un alt nivel. E bine că avem Biblia, o studiem, o citim, dar nu putem rămâne doar la Biblie, când Biblia ne îndreaptă către Hristos. De Scriptura trebuie să ne ajute să dezvoltăm acea relație personală. Da? E o expresie care, să zic, în mediul evanghelic este foarte folosit. Relație personală cu Dumnezeu, relație personală cu Dumnezeu, ok. Vorbim de relație personală, dar pentru mult nu vor să se întâlnească cu Iisus. Nu în modul cum zic. Așa am întâlnit, da, m-am întâlnit cu Domnul, da, am citit din Scriptura, m-am întâlnit cu Domnul, am fost la biserică. Așa, da, cred, da, arătare, manifestare, cum a zis în Ioan 14, sunt unii creștini care nu vor să audă de așa ceva. Și totul zic, am o relație personală cu Dumnezeu. Dar nu, Domnul să nu se arate, să nu cred că poate să se întâlnească cu mine. E contradictoriu. Și nu există cineva care poate să te ajute să treci la alt nivel, cum este Domnul Iisus. Domnul Iisus. El spune, toată puterea i-a fost dată în cer și pe pământ. Are toată puterea. Deci Domnul Iisus, nu există cineva care poate să te ia și te duce la un alt nivel cum nu te poți imagina cum poate să facă Domnul Iisus. De aceea trebuie să știi că El se arată, că El se manifestă, că El se descoperă. E un lucru când noi luăm Scriptura, o studiem, medităm și trebuie să facem asta. Trebuie să fim cum erau creștini din Berea, când ascultau apostol, se duceau la Scriptură și vedeau, hai să vedem, așa e scris sau nu este așa. Deci trebuie să facem asta. Să nu mă înțelegi greșit, nu zic că nu trebuie. Dar există o diferență. Când noi, de exemplu, studiem Scriptura, o medităm, luăm notițe, mai învățăm, facem studiul ăsta, este foarte bine, dar este diferit. Când Domnul vine El și se arată. Vine El și se manifestă. Acolo e altceva. Și vreau să-ți spun că avem nevoie de ambele. Să studiem Scriptura, dar să știm că Scriptura mărturisește despre El. Și că finalitatea este să ne întâlnim cu El. Să se arate, să se manifeste. Uneori, pentru mine este
cum să zic asta, veriga slabă, unde creștinismul modern e slab. Credem în el, studiem despre el, dar nu vrem să el să se arate, să se manifeste personal. Ori nu vrem, ori nu credem, dar pui tu ce verb vrei tu să pui acolo. Dar nu e ceva care căutăm sau ne dorim. Și totuși este așa de vital. Când la un moment dat vorbești despre un Iisus, nu doar că ai auzit sau ai citit despre el, dar un Iisus care ți s-a arătat. A fost un tânăr care s-a apropiat de Domnul Iisus și vrea să știe cum să aibă, să poate capăta viață veșnică. Domnul Iisus zice, pe ce citești, cum este scris, zice, tânărul zice, am păzit toate astea din tinerețea mea. Biblia zice, Domnul s-a uitat la el, l-a iubit și apoi zice, Domnul îi spune, dacă vrei să fii desăvârșit, îți mai lipsește un lucru. Și atunci spune, du-te, vinde tot ce ai. Vino și urmează. Nu cunoștința Scripturii lipsa acestui tânăr. Nici viața de biserică sau de sinagogă. Să vorbim de vreme de ce exista atunci. Nu asta îi lipsa. Îi lipsa să fie personal cu Iisus Hristos, care este viața veșnică. Când Biblia zice Domnul Iisus s-a uitat la el și l-a iubit, și că n-ai cum să minți Domnul Iisus. Deci când Domnul Iisus s-a uitat la el, când Domnul Iisus se uită la cineva, nu se uită ca tu și eu. E o scanare spirituală exactă. Deci când el a zis, am făcut asta, Domnul Iisus s-a uitat la el, cu alte cuvinte, l-a scanat și a văzut, într-adevăr, tinerul ăsta a păzit toate aceste lucruri. Și Domnul l-a iubit. Și totuși, chiar păzând tot ce era scris acolo, Domnul îi spune, dacă vrei să fii desăvârșit, dacă vrei să mergi la alt nivel, există un lucru care îți lipsește. Să fii cu mine. Oare nu este asta ce îți lipsește? Oare nu este asta ce îmi lipsește? Avem scriptură, avem cărți creștine, avem activități creștine, dar oare l-avem pe el? Oare se manifestă? Sunt întrebări la care fiecare dintre noi trebuie să răspundem. Dar nimic nu poate înlocui când El vine și se manifestă, când El vine și se descoperă. Și un lucru important de înțeles este că și chiar îl învățăm după înviere, este că Domnul Iisus se arată, se manifestă unde este dorit. Unde este dorit. Cu asta o să închei.
și mâine cu ajutorul lui Dumnezeu, probabil cu asta o să încep să-ți arăt cum El se manifestă, El se arată acolo unde este dorit. Dumnezeu să te binecuvinteze.